pe contul lui Tocine. Dacă acum le așteptăm niște cufere. Dacă nu, o să oricum îmi pas ea. Și avem. Câte trofee are? Ce e? Dacă are deschis. A, uita. Ai niciun cufăr? O, clanță, nu, de 10 ori deschide astăzi. Ce să-i cerem? Apoi și din greșeală. De ce folosește în deck? Mega Knight. O să-i cerem normal Mega Knight-ul. Pe care le văd. Că după E-I. A adunat. Mega Knight de level 2. Își dori Mega Knight-ul. Până de câte. Acestul are, sigur, are ceva. Canta ceva din arena asta. Are. Poate ca de Electro Wizard sau Princesa. Are legendar? Are lava. Nu mi-a zis că vrea. De logo. Ice Wizard. Acest termen de Inferno și Graveyard. Unde e Graveyard? Da, Graveyard. Dar... are tot ăștia am are la 6. Noi să nu fac niciun battle, că e frică că pot pierd și... are 4 gemuri, 5745 gemuri, 2001. Da, te dau pe 50. Cade o garantă așa. Mai dăm cineva. Nu să facă Mega Knight de 3. Epic, bă, Epic să-i dai tot. Bun, rară. Comună, rară, epic. Bun. Asta e fost tot bun. Dacă vreți să mai fac videoclipuri, nu înțeles. Ce ai, Valkyrie va facă de la 5. Dar nu vrea, l-am găsit. Am făcut să vedem data viitoare când o să găsim la un nou episod cu opening chest. Adică vinem așa. Când am chestul, un... Când am chestul și